Astăzi o să desenăm un autobuz. Pentru a desena autobuzul vom alege dreptunghiul cu colțurile rotunjite. După care vom alege același dreptunghi. Aici o să fie geamurile. Aici facem ușa. Acum o să facem geamurile. Țineți apăsată tasta Shift. Încercați să le împărțiți în mod egal. Așa. Facem și la ușă. Acum aici, la parbriz în față, o să ștergem un pic. Mărim cu Ctrl și tasta plus. Selectăm linia curbă. Unim cele două porțiuni. Așa. Acum selectez ovalul. Țin apăsată tasta Shift să fac un cerc. La fel procedez și pentru roata din spate. Așa. Acum am să șterg linia din interiorul cercului. Cu grijă. Acum selectăm iar ovalul. Facem și în partea cealaltă la fel. Facem tamburul la fiecare roată. Acum selectez culoare cu umplere, culoare unică și facem prezoanele la roată. Pentru acest lucru ați văzut, am selectat ovalul, am selectat culoarea a doua și am dat aici culoare unică. Facem ori prezoanele, ori găurile de la jantă. Așa. Acum o să dau aici iar alb. Selectez prima, iau culoarea neagră și colorez cauciucurile. Aici la asta se dă negru. Așa. Am terminat cu roțile. Hai să facem farul la autobuz. Iau linia dreaptă, țin Shift. Așa. Acum dau drumul la tasta Shift când fac înclinat. Asta este farul și să facem, alegem pentru semnalizare. Așa, să facem și aici în spate pentru semnalizare un pic și stopul din spate.
Așa. E bine, acum. Aici trebuie să facem parbrizul neterminat. Să dau fără culoare. Așa. Și acum șterg ce este aici în exterior. Deci trebuie șters cu grijă. Așa. Până aici este bine. Să facem și geamurile de la uși. Aleg tot dreptunghiurile cu colțuri, cu vârfurile sau colțurile rotunjite. Acum să-l colorăm. Hai să-i facem semnalizările, deci luăm găleata. Astea trebuie să fie portocalii, topul în spate roșu. Aici așa. Acum aici, dacă doriți, puteți face și scaunele la autobuz. Luăm linia curbă, ducem așa, după care curbăm. Observați, da? Dacă aveți timp, puteți face și pasageri în interiorul autobuzului. Hai să facem un autobuz din ăsta școlar, care de obicei este colorat în galben. Așa. Colorăm geamurile aici. Ușile. Și spătarele de la scaune. Așa. Acum să facem și șoseaua. Vom alege linia dreaptă. Ținem tasta Shift. Numai că mi-a schimbat culoarea, să schimbă în negru. Acum o să facem marcajele pe mijlocul străzii. Știți că autovehicule circulă pe partea dreaptă a drumului. Trebuie să colorăm șoseaua. Așa, și aici în spate facem un peisaj. Hai să iau linia curbă. Aici să zic că este un deal. Trebuie să duceți până în capăt de tot, pentru că altfel o să se coloreze tot. Colom de linia curbă. Așa. Și acum o să colorăm peisajul din spate. Aici putem alege o altă nuanță.
Așa. Hai să fac și niște nori. Colorăm cerul. Că am prea închis. Acesta este autobuzul care l-am făcut astăzi.